Da, mă, deci gata. Review la Zontes. După 4000 de kilometri, aproximativ, am decis să-i fac review pe limba română, pentru că n-am găsit niciunul pe YouTube și pentru că consider că această firmă chinezească merită mai multă atenție. Poziția. De obicei, scuterele de 125 sunt gândite pentru transport urban și mai puțin pentru extraurban. Asta mi se pare așa că are o poziție puțin diferită față de concurenți, cumva stai mai mult în el decât pe el. Ceea ce pentru înălțimea mea, 1,85, mi s-a părut că oferă o mai bună protecție la vânt, dar și confort. E și un scuter mai lung decât majoritatea de 125, deci mai mult loc la picioare și eventual pentru pasager. La fel, pentru că coarnele sunt cumva mai sus și mai departe, ghidonul oarecum de tine, fac să crească confortul și la viraje printre mașini. La viteze foarte mici, nu atingi cu cotul de genunchi. El inițial nu a fost gândit să fie de 125, pur și simplu au schimbat motorul de pe varianta de 300 cu unul care să fie în pas cu limitele de categorie mai mică. Singurele diferențe între modelul de 300 și cel de 125, în afară de motor, sunt radiatorul și un parbriz pe care îl poți schimba oricum. Acum, acestea fiind spuse, frânele sunt mai bune decât ce ai nevoie pentru puterea lui și mai au și ABS, ceea ce înseamnă că eu zic că e foarte bun pentru începători. Alte detalii tehnice o să fie în descriere. Are frâne de motoretă, nu, adică e... Are frâne de motocicletă, frate, ce ai? Da, nu, are și bite-ul ăla, are frâne super. E discul mare, na. And then you have stuff like this. Bloody hell. Something gets in front. Oh, panic stop. And that's it. La drumurile lungi are caracteristici așa de maxi scooter de 300, îl ajută lungimea, îl ajută rezervorul, are 12 litri, adică implicit un range de vreo 450 de km, asta pe hârtie, că în realitate au fost cam vreo 350. Protecția la vânt, datorată și parbrizului reglabil pe înălțime, mai ales dacă îl înlocuiești cu unul mai lung pentru persoane mai înalte. Limita maximă de putere pentru B125, adică are 15 cai, și greutatea de aproape 170 de kg la plin îl face să fie mai stabil pe vânt. Mai trebuie să zic și că mi se pare că accelerația e foarte, foarte constantă, așa, adică nu te surprinde și nu vorbesc de faptul că are putere mică, ci nu sunt diferențe foarte mari de la accelerație de la 20 la 30 și de la 70 la 80. La alte scutere mi se pare că poate pleacă puțin mai agresiv, dar după 60 pare așa că te rogi de el. Oraș e subțire ca un 125 clasic, adică aș zice că e mai manevrabil, de exemplu, dacă îl compari cu un maxi scooter de 300, deși n-ar fi corect. Oglinzile sunt mari, vizibile, tremură ca la orice monocilindru, dar când mergi cu el, când te pui în mers, nu mai tremură. Calitatea componentelor. Deși China avea în trecut oarecum o reputație proastă, la Zontes finisajele sunt chiar premium. Chiar surprinzător de premium, adică bancheta este foarte, foarte moale, e dintr-un material rezistent, frânele, plasticele așa de pe bord sunt calitative, foarte bine finisate, carenele nu troncăne la gropi când treci peste limitatoare de viteză. Atenția la detaliu așa în general, până și footpegs-urile pasagerului sunt mai late așa, au un cauciuc. Dotări. Ai două amortizoare pe spate, 92 de mm de cursă și sunt reglabile în vreo 5 poziții, dar doar cu preload. Ai conectare Bluetooth cu telefonul, ecran TFT, 4 teme, reglaj automat de luminozitate, range, conectivitate cu telefonul și funcție mirror, care mi se pare că e foarte utilă, sistem de monitorizare presiune, temperatură, anvelope, parbriz reglabil electric, am zis mai înainte, dublu încărcător fast charge, keyless go și implicit deschidere electrică pentru alimentare, dar și pentru spațiu de depozitare. Apoi ai lumini full LED, adică lumină de veche când motorul e oprit, poziția, adică
când motorul e pornit, fază scurtă, fază lungă, buton separat de flash, ai și lumini pe butoane și ai și în spațiu de depozitare. La capitolul dezavantaje n-am găsit multe chestii, am găsit niște chestii mărunte. Spre exemplu, am vorbit despre calitate premium, dar buzunarul din stânga pare că îl forțezi așa un pic la închidere. Nu știu dacă e o problemă la montaj, am fost eu ghinionist sau toate sunt așa. Nu-mi place cum se închide. Spațiul de stocare, mărimea lui, îl pun la dezavantaje, mi se pare mic. Îndeși și în el o cască el full face, dar dacă optezi pentru full modulară, mai ai și o cameră pe ea, mai vrei și intercom, ești cam la limită. Alt dezavantaj, sistemul ăsta Keyless Go pe care îl are, deși e avantaj teoretic, lipsa unei chei fizice o să facă imposibilă pornirea lui dacă rămâi fără baterie la emisătorul ăla pe care l-ai. Bateria te ține cam vreo 6 luni, dar nu știi niciodată când pică. Trebuie să te cari mereu cu o baterie de rezervă după tine, ori dacă nu riști să rămâi pe acolo. Ultima chestie, cauciucuri. Nu știu cât de bune sunt, știu sigur că sunt no-name și știu sigur că alte scutere vin cu cauciucuri care aparțin unui brand bun, din fabrică deja. În concluzie, prețul de nou a fost 4.000 de euro. Din câte am înțeles, modelul ăsta Zontes M125 nu se mai aduce, dar facelift-ul, adică 225, îl găsești la Motosfera. Scump sau ieftin, acum depinde. Dacă îl compari cu un Honda Forza 125 sau cu un Yamaha X-Max 125 care oferă dotări similare, alea se apropie de vreo 6.000 de euro. Dacă îl compari cu majoritatea scuterelor de 125, care se învârpă la 3.000 sau 3.500 de euro, decizia ta.